Plățile directe pe suprafață vor începe să fie achitate din 8 aprilie, informează Agenția pentru Plăți și Intervenție în Agricultură Giurgiu. Potrivit conducerii agenției, cea mai mare parte din cererile depuse de fermieri au fost procesate. Este o perioadă foarte grea pentru noi, deoarece suntem în campanie de primire cereri și în campanie de autorizare cereri. Colegii mei lucrează 8 ore pentru primire cereri și încă 2-3 ore pentru autorizare cereri. Dar pot spune că avem un rezultat bun, chiar dacă nu mai avem weekenduri. În momentul de față sunt pregătite pentru plată un procent de 88% din cererile fermierilor giurgiuveni, adică un număr de 12.000 de cereri. Plățile directe sunt următoarele: schema de plată unică pe suprafață în cuantum de aproape 80 de euro pe hectar, plata redistributivă 5 euro pe hectar pentru primul interval între 1 și 5 hectare inclusiv și 51 de euro pe hectar pentru al doilea interval, peste 5 hectare și până la 30 de hectare inclusiv. Plata pentru practici agricole benefice pentru climă și mediu, denumită și plata pentru înverzire, 59 de euro pe hectar, plata pentru tinerii fermieri, aproape 20 de euro pe hectar. Cuantumul ajutoarelor naționale tranzitorii în sectorul vegetal pentru culturile amplasate pe teren arabil este de peste 19 euro pe hectar.